Bine ați venit, dragilor din Zodia Gemeni, oriunde v-ați afla în această lume. Sunt încântată ca de obicei să fim din nou împreună la o nouă lectură pentru prima perioadă a lunii martie, mai precis perioada cuprinsă între 1 până pe 8 martie inclusiv, așa că, dragilor, toți cei care aveți nu doar soarele, ci și luna, Venus, sau poate ascendentul în Zodia Gemeni, această lectură este de asemenea și pentru voi, cu precizarea desigur, dar nu uita că este totuși o lectură general colectivă, așa că vă rog să luați decât ceea ce rezonează cu voi. Desigur, țin să mulțumesc din suflet tuturor celor care sunteți aici în permanență la fiecare lectură nouă și vă aduceți aportul și mă susțineți prin fiecare comentariu, prin fiecare gest de apreciere și fiecare gând bun care vine din partea voastră, așa că mii de mulțumiri tuturor. Iar dacă sunteți noi pe acest canal, vă urez bun venit și dacă la finalul lecturii simțiți că aceste mesaje vă aduc claritate, ghidare sau poate liniște interioară, eu vă invit cu mare drag să vă abonați și desigur să susțineți acest canal printr-un simplu like. Atât abonarea cât și like-ul sunt gratuite, unicul lucru necesar fiind decât dorința fiecăruia dintre voi. Este a doua oară când se întoarce Dagaz, așa că o voi lăsa și probabil că de data aceasta la voi, dacă să urmăriți primele zodii, scoaterea cărților am făcut-o într-un mod diferit, dar aici văd că le place să sară și atunci păstrăm ritmul și mai am nevoie de o singură carte și haideți să vedem care sunt energiile voastre, dragii mei. Și avem runa Dagaz, Eiwaz și Nautis. Dagaz, cum a tot insistat să iasă, cred că are ceva important să vă spună, și anume faptul că începeți încet să vedeți lumina. Lumina după o perioadă de întuneric, trezirea la viață, la transformare, posibil să simțiți o reînnoire cu un nou început mai bun sau să vedeți lucrurile mult mai clar, să simțiți așa o creștere a speranței sau o schimbare care să vă transforme. De asemenea, avem o putere interioară cu runa Eiwaz care ne vorbește de stabilitate, de maturitate și, după cum bine vedem, și de o agilitate mentală. Faceți lucrurile mult mai înțelept și cumva vă dați seama ceea ce trebuie să păstrați, ceea ce deja aveți și poate nu i-ați acordat importanță. Cum de-al minter și Nautis vine cu, aș zice, o învățătură, o provocare de a te descurca cu ceea ce ai, de a, cum să spun eu, de a-ți folosi puterea interioară de a trece peste anumite limitări, peste anumite frustrări și de a-ți da seama de fapt că rezultatele depind foarte mult de propriile acțiuni. De propriile acțiuni și de faptul că trebuie să vă recuperați încrederea în forțele proprii. Posibil să apară tendința în această primă perioadă de martie de a amâna. De a amâna sau, de ce nu, de a mai avea un pic de răbdare. Eu zic că veți reuși să faceți față acestor limitări posibil care pot veni în viața voastră sau anumite frustrări care, chiar dacă nu vă vor place în mod
în mod firesc, desigur, dar cumva cer adaptare și cer, în primul și în primul rând, să vă recuperați încrederea în voi și să realizați că, așa cum am mai spus, rezultatul depinde foarte mult de acțiunile voastre și de liberul vostru arbitru până la urmă. Și că nu sunteți oarecum legați, decât dacă vreți voi să fiți legați de o anumită situație. Haideți să vedem ce ne spune tarotul. Ce vine pentru dragii mei din Gemeni în săptămâna sau în prima perioadă, mai bine zis, între 1 și 8 martie. Da, și să știți că se verifică, pentru că provocarea în această primă perioadă de martie, și nu cred așa ceva, se repetă practic aceeași energie a lui Nautiz. Aceeași energie a lui Nautiz. Dragii mei, provocarea pentru voi este aceea de a vă da seama că ori sunteți angrenați, ori vă încăpățânați, să insistați pe o situație în care, indiferent dacă voi sunteți câștigătorii aparenți sau este altcineva, de fapt nimeni nu câștigă, este un timp pierdut. Indiferent că vorbim de partea profesională, că e o situație financiară, că e o situație emoțională, sunteți provocați să vă alegeți acele lupte care cu adevărat contează. Pentru că cea în care poate unii dintre voi sunteți deja implicați, că e vorba de conflicte, tensiuni, sunt false victorii. Pentru că indiferent cine pierde, indiferent cine câștigă, nu va exista un acord. Se va perpetua o situație conflictuală, practic, în care până la urmă realizez că nimeni nu are de câștigat, în mod concret ceva. Posibil unii dintre voi să aveți parte de anumite înșelăciuni, anumite răzbunări din partea celor învinși, sau o trădare destul de dureroasă din partea unuia sau mai multe persoane în care voi ați avut încredere și pe care probabil niciodată nu le-ați suspectat de un atac pe la spate, să spunem așa. Poate cineva corupt, poate cineva gelos, poate cineva invidios, da? Deci, cumva, putem vorbi, de exemplu, o competiție pe nedrept, nu? Poate legat de viața asta profesională. Sau aveți grijă dacă vreți să vindeți ceva. La tranzacția în sine. Este ceva legat, o situație cu care voi v-ați mai confruntat într-un trecut îndepărtat. Sau persoanele în cauză au legătură cu un trecut îndepărtat. Resursele voastre, potențialul vostru vine dintr-o experiență din trecut sau vine legată de, nu știu, o proprietate moștenită sau ceva din trecutul îndepărtat. Ce ți se spune? Singurul lucru pe care pot să vi-l spun, că pot ieși niște bani, dar aici cu atenționare foarte atenție la litera mică. Atenție, pentru că într-adevăr pot apărea și anumite înțelegeri, anumite semnături. Analizați foarte bine ce semnați. Analizați foarte bine ce semnați și așa cum am mai spus și Nautiz vine cu acest îndemn, cu aceste învață să te descurci cu anumite limitări. Chiar dacă este frustrant, rezultatul va depinde foarte mult de acțiunile voastre. Și de faptul că, știi cum e, nu trebuie să te faci, frate, cu ăla cu coarne ca să treci podul. Nu. Chiar nu.
este situația în care nu știu cum să mă exprim eu ca să mă înțelegeți voi în cât mai bine. Și dacă zodia Capricorn vă spune ceva, sau poate unii dintre voi chiar aveți un ascendent în Capricorn și atunci cu atât mai mult, dar aș spune că cel puțin pe parte profesională este într-adevăr ceva favorabil, cum am mai spus, se poate face un compromis, dar fiți isteți. Nu amestecați în primul și în primul rând munca cu iubire. Pentru că, știți cum e, lucru amestecat miroase a ciocolată. De-aia stricată, nu e bună. Câh. Dacă aveți un job actual, depinde foarte mult de voi dacă vreți cu adevărat să vă îmbunătățiți situația sau nu. Dar pentru asta am spus, trebuie un pic de atenție și e posibil, într-adevăr, să fie nevoie și de un anumit compromis. Iar asta să simțiți voi că vă limitează un pic, vă aduce un pic de frustrare. Dar dacă sunteți atenți, pentru că ori v-ați mai lovit de o situație similară, ori are legătură cu trecutul îndepărtat, cu persoane poate din trecutul îndepărtat, nu știu, uite, putem vorbi, de exemplu, de partea asta sentimentală. În relația voastră e posibil ca lucrurile, sau cel puțin perioada următoare, să aveți tot felul de discuții în contradictoriu, în care fiecare, eu am dreptate, ba nu, eu am dreptate, adică există fiecare o ține pe a lui, nu se ajunge nicăieri. Și chiar dacă unul dintre voi cedează, că sunteți voi sau e perechea voastră, dar se continuă în același ritm, cumva nimeni nu câștigă, nimeni nu are de câștigat. Ceva cu trecutul, probabil relații care durează de multă vreme. Dacă vorbim de partea sentimentală, la fel pot să vă spun. Aici, acest arcan major clar îmi vorbește de faptul că vă simțiți atrași din punct de vedere senzual, să zicem, intim, chimic. Doar că, știi cum e, de multe ori dacă o relație e bazată prea mult decât pe pasiune, pe senzualitate corporală și mai puțin pe, nu știu, romantism sau sentimente adevărate, atunci poate exista o anumită dominare unul către celălalt. Și asta poate aduce o instabilitate emoțională cu posibil discuții constante în care unul cumva se lasă supus și celălalt supune. Și atunci știți cum e. Aia nu mai e o relație în adevăratul sens al cuvântului. Cei singuri, pentru voi să știți că puteți avea o surpriză în această primă perioadă, chiar să fiți atrași la modul foarte puternic de o energie, de o persoană care, vă spun din start, nu va avea implicare sentimentală, va fi posibil decât o aventură. Cineva care ori îl cunoașteți de foarte multă vreme, ori reapare cumva în viața voastră, dar pur și simplu ca o simplă aventură. Și asta, cred că provocarea pentru voi, dragilor, cei care sunteți singurei, cumva ați trecut probabil printr-o perioadă destul de complicată și chiar nu sunteți dispuși să formați, cel puțin nu în această perioadă, o relație stabilă. Haideți să vedem care este mesajul general pentru voi, dragilor din Gemeni. Ușa timpului. Ce ușă se deschide? Ușa timpului și mai am aici o carte. Ușa magiei. Dar haideți să le luăm pe rând. Avem ușa timpului, un moment important, durata unui anumit moment important de care voi veți avea parte în această primă perioadă de martie. E posibil să înțelegi timpul
într-o altă nuanță. Sau e posibil, cum am mai spus, să existe un moment special, impactant pentru voi în această perioadă. Și avem ușa magiei sau poarta magiei, care ne vorbește de ceva mistic, de ceva fermecat, de supranatural, de minune și de magie până la urmă. Eu aș spune că mesajul ăsta vine mai mult legat de percepția voastră din această perioadă, dat fiind că avem runa Dagaz, care vine cu o trezire la viață, cu o iluminare. E ca și cum brusc încep să vezi, ca prin magie așa, să vezi cu mai multă claritate lucrurile. Și aș mai spune că dat fiind că avem și pe Eiwaz, care îmi vorbește de a-ți da seama că ai de fapt un spirit puternic, că ai această magie, să-i spunem, în interiorul tău și de care probabil că îți vei da seama mult mai bine în această perioadă de martie. Haideți să vedem acum un mărțișor, un mic mărțișor pentru doamnele și domnișoarele mele care au legătură cu zodia Gemeni. De ce? Pentru că după tradiția cel puțin românească, 1 martie este ziua mărțișorului, simbolizează începutul primăverii și avem desigur 8 martie ziua femeii, indiferent ce rol are ea în familia ei sau în societate. Și am decis așa un mic mărțișor pentru doamnele mele dragi din zodia Gemeni, un mesaj, ia să vedem, special pentru ele. Vai, ce frumos mesaj! Și avem, dragilor, copacul. Copacul, avem numărul 18, poate simbolizează ceva pentru voi, sau numărul 9. Ce îmi spune numărul 9? Să știți că numărul 9 este guvernat de Neptun, care la rândul său guvernează zodia Peștilor, în care ne aflăm și în această perioadă până pe 20 martie. Deci nu e întâmplător, așa cum îmi place să o spun, nimic nu e întâmplător și totul are un anumit sens. Avem copacul care îți spune lasă-le să plece, dă drumul la ceea ce e putred, dă drumul la tot ceea ce nu-ți mai folosește. Învață să renaști. Învață, așa cum bine vedem și cu energia lui nouă, învață oarecum să închei și să treci cu înțelepciune, să te eliberezi de tot ceea ce deja nu mai contează, ce deja nu mai are ce căuta în viața voastră. De asemenea, aș mai spune că probabil e o perioadă în care intuiția voastră este destul de bună, așa că folosiți-vă de ea și sunteți mult mai sensibile și cu o mai multă și mai mare imaginație, introspecție și o claritate intuitivă mult mai bună. Aveți acea capacitate, aveți acea înțelegere de a încheia anumite etape și anumite cicluri din viața voastră, dragile mele. Bun, dragii mei, cam atât am avut pentru voi pentru această primă perioadă din martie. Așa că eu vă mulțumesc tare mult că ați fost alături de mine, iar până la o nouă lectură, când ne vom revedea cu siguranță, nu uitați, dragilor, sunteți suflete frumoase, puteți să zburați înalt, lăsați atât credința, iubirea, pacea să vă însoțească la fiecare pas.